Salutare! Astăzi am cumpărat cel mai mare kebab din Chișinău de tocmai 1 kg. Uitați-vă la dânsul, palma mea și kebabul. Voi încerca să găsesc plusurile și minusurile acestui kebab gigantic. Să începem. Împachetarea. Așa l-am primit. Într-o sacoșă simplă. Așa, înăuntru. Am uitat să vă spun, este procurat de la Big Kebab. Un Big Kebab de la Big Kebab. Ceva de genul. Așa, aici e o simplu folie. Uitați încă o dată. Așa, ce avem aici? Și avem și brățări. De o parte. Vină mai aproape. Toți, veniți mai aproape. Uitați. Nu mă uitați. Scurt, la prima vedere arată destul de bine. Așa. Nu întindem mult, să trecem la treabă. Cam complicat de ținut în mână kebabul ăsta. Primul minus. Luatul, lavașul. E foarte gros. Foarte gros. Eu acum simt că mănânc lavaș. Nici n-am dat încă de carne. Nimic. Numai se vede așa într-un colț. Așa. Mai încercăm o dată. Da. Mai pe scurt. Cam o leacă el. Vreți fugă? Adică două mușcături și eu deocamdată simt doar lavașul. Trebuie să mănânci jumătate de kebab, să primești că pentru ca să dai de carne sau cum. Am simțit de varză. Sousul. Roșii mă uit că numai nu carnea. Numai nu carnea. Așa, mai încercăm o dată. A? Ia că na. Mai pe scurt. Cred că să mă opresc aici. Uitați-vă și voi ce s-a primit. După, cât, o minută de mâncat acest kebab. De fapt, m-am așteptat cu mult la mai multe. Nu sunt deloc mulțumit. Știți, doar așa, 1 kg. Da, 1 kg, frumos. Dar, în practică, nu-i ceea ce trebuie. Dar nici nu am reușit să ajung la carne, că el gata, s-a desfăcut. S-a desfăcut. Niște bucăți gigante de carne. Uitați. Ca să mănânci bucata asta, trebuie așa, să te steră. Mai pe scurt, am încercat eu cu tiu cu vai să ajung la jumătate de kebab. Vreau să vă uitați mai de aproape. Și pot să comentez. Uitați-vă și singur. Sousul s-a împrăștiat tot. Eu deja m-am șters, dar eram plin de sous. E maxim incomod. E maxim incomod. Carnea, ați văzut,
așa niște bucăți. Nu ai nicio șansă să mănânci kebabul ăsta normal, fără ca să te murdărești, fără ca să ți umple fața toată cu sous și pe lângă asta sfărâm în mâini. De asta, nu. Așa, să încercați odată, da, poftim, procurați-l. Am dat 100 de lei pe el. De asta deja vedeți singur, la alegerea voastră. Odată să încercați, să vedeți ce reprezintă, poftim, dar să-l mănânci zilnic sau dacă pentru ca să-ți alini poftele, nu. Beef kebab, cred că ar trebui să vă gândiți la chestia asta și să faceți o schimbare. Dar vouă, vă mulțumesc mult pentru vizionarea acestui videoclip. Sper că v-a plăcut. Scrieți în comentarii ce ați vrea să mai vedeți. Puneți un like, un comentariu. Da, încă un comentariu. Și abonați-vă la canal. Pe data viitoare, pa, pa!